bună Clementina. Ce faci? Wow, sună lui tu pe la cioră, de pe la cioră te întorci la balcon. Da, am ajuns în Bacău acum, trece pe la Laura, apoi pe la Irina și na. Nu, atunci o să trec eu pe la tine după ora 8, nu știu, la 8 jumătate, 9. E ok? Nu o să stau, o să merg după asta acasă. Da, între 6 și 8 nu pot, deci după ora 8. Ok, Clementina, atunci. Cu plăcere, ne ajungem la un telefon, bine. Pa. Deci doar la oraș. Fără laptop. Asta e, mă. Ce mai caz dacă n-ai laptop? Da. Are ea. În oraș. Cu aici în dreapta? Alo? În 20 de minute? Noi acum suntem la Laura. Da.
E ok, lasă, vedem, o să văd. Da, fiindcă am... Da. Should I